Am angajat o femeie fără adăpost și am descoperit că avea un medalion cu fotografia soției mele decedate. Petrovici, scuză-mă, am o rugăminte. A intrat la directorul unei firme mari unul dintre angajați care îi era și un bun prieten. Spune, te ascult, a răspuns șeful lăsând deoparte hârtiile. Ascultă, angajează o femeie cum se cade, l-a rugat el. Ce fel de femeie? A întrebat directorul. Galina, a lucrat la mine, m-a ajutat prin gospodărie, dar acum nu are unde să se ducă, nu are locuință, nici bani. Fii un prieten și angajează-o undeva, măcar ca femeie de serviciu, măcar ar avea un ban, a insistat el pentru ea. Nu știu ce să zic, s-a gândit Ghenadie Petrovici bătând cu pixul în masă. De obicei, el nu angaja pe nimeni, asta o făceau alți oameni. Și asta de mult timp. Dar acum chiar avea un post vacant de femeie de serviciu. Galia nu era vinovată că s-a născut într-o familie săracă. Poate când a venit pe lume totul era bine. Mamă, tată, bunică locuiau într-o casă particulară. Își amintește soba fierbinte, mirosul de plăcinte, dar apoi totul a mers din ce în ce mai rău. Unde este tata? Își amintește fetița că o întreba pe mama de fiecare dată când vedea alți copii plimbându-se cu tații sau mergând la evenimente. Of, fetiță dragă, dacă aș ști, ți-aș răspunde la această întrebare, suspina mereu mama. Din momentul în care Galia își amintea, locuiau în trei. Ea, mama și bunica. Mama era deja în vârstă, iar bunica și mai în vârstă. Mămico, trebuie neapărat să merg la această grădiniță? Întreba fetița seara când o luau de acolo. Micuța mea, cum să nu? Eu merg în fiecare zi la muncă, iar tu la grădiniță. Exact așa, de mică te obișnuiești cu disciplina, îi explica femeia. Amintirile petrecute cu mama, fetița le păstra cu mare grijă. Citeau povești, uneori le inventau singure. Bunica făcea ceva în bucătărie, dar fetița vedea că practic nu mai putea sta în picioare. Când fetița a mers la școală, știa și putea deja multe, pentru că mama o învățase, deși ea însăși nu avea nicio educație. Dar din cărți a învățat-o pe fetița ei să citească, să scrie, să socotească. Știi cât de interesant este la școală? Se așeza fetița lângă mama când venea de acolo. Povestește-mi, ce faceți acolo? O ruga femeia. De fapt, până atunci, ea era deja foarte bolnavă. Medicii îi prognozau să mai trăiască maximum un an. De aceea își dedica tot timpul liber fiicei. Dar nu se știe ce, puterea voinței sau sprijinul fiicei, sau poate dorința de a nu lăsa singure o mamă bătrână și bolnavă și un copil mic, femeia a mai trăit aproape 4 ani. Bunică, ce se întâmplă cu mămica? De ce nu se scoală? A venit Galia într-o dimineață la patul femeii. Micuța mea, probabil doarme. Las-o să se odihnească. Respira foarte greu bunica. Mi se pare că nu mai doarme, a plâns Galia, încercând să-și rețină lacrimile, dar nu reușea. Ce spui tu acolo? S-a ridicat cu greu bunica din pat, gemea, se mișca încet prin casă, dar a ajuns în camera unde zăcea fiica ei. Niurocica, Niura! O împingea ea, dar femeia nu mai era în viață. Ce e, bunică, ce? Galia a alergat și a îmbrățișat-o. Draga mea, mama ta nu mai este. A plecat de la noi în ceruri și de acolo ne va supraveghea și ne va ajuta, plângea bătrâna. Cum așa? De ce m-a lăsat? Nu mă iubește, a început să plângă Galia. Micuța mea, toți oamenii mor, unii mai devreme, alții mai târziu, plângea și bunica. Dar în viața ei a vărsat atâtea lacrimi încât acum mai avea puține. Apoi a fost înmormântarea, la care Galia a văzut mulți oameni necunoscuți. Nu înțelegea ce se întâmplă. Îi era atât de milă de mama ei, încât plângea în continuu. Apoi, fetița își amintește că la ei în casă au venit 2 femei necunoscute. Au bătut la ușă, deoarece bunica nu se putea deplasa normal prin casă. Galia le-a deschis singură. Bună, tu ești Galia? A întrebat una dintre ele. Da,
Dar voi cine sunteți?" a întrebat fetița. Noi suntem niște mătuși bune, care te vor duce acum acolo unde îți va fi foarte bine," spuneau ele. Bunică, au venit 2 mătuși după mine și vor să mă ia," a început să strige Galina. Bunica s-a ridicat din nou cu greu din pat, dar nu mai avea putere să se ridice. Respira foarte greu, tușea, se vedea că îi este greu. Bună ziua! Atunci femeile au intrat singure în camera ei. Unde o duceți? S-a uitat femeia la ele. Nu o putem lăsa cu dumneavoastră, pentru că nu sunteți în stare să aveți grijă de un copil minor, spunea una dintre femei. Da, și eu înțeleg asta. Galca, vino aici! A întins brațele bunica. Fetița a alergat la ea. De ce? De ce trebuie să merg cu ele? Vreau să rămân cu tine. Pot face totul singură. Uite, am pus ceainicul pe sobă, am făcut ceai, pot chiar să fac singură plăcinte. Plângea fetița în hohote, nu voia să plece din această casă. Micuța mea, mâine dimineață te vei trezi, iar eu nu voi mai fi. Și atunci, ce vei face? O liniștea bunica. Vă rog, nu trebuie, nu vreau, striga ea când femeile au luat-o de mâini și aproape cu forța o trăgeau spre ieșire. Așteptați, a tușit bunica. Angajatele de la protecția copilului i-au dat drumul fetiței și ea a alergat din nou la femeia în vârstă. Gălocica mea, cred că nu mai am mult de trăit. A sărutat-o pe ambii obraji, o mângâia pe păr, plângea, iar apoi a căutat ceva sub saltea și a scos de acolo o sfoară. Ce este asta, bunică?" se uita fetița foarte atent. Acesta este medalionul mamei tale. Poartă-l mereu cu tine. Poate cândva îți va aduce noroc." I-a pus fetiței la gât acest pandantiv și a sărutat-o. După aceea s-a întins fără putere pe pernă. Gata, Galinca, hai cu noi, nu-ți vom face nimic rău. Acolo vei fi hrănită, vei fi adăpată, acolo sunt copii buni, vă veți juca și vă veți împrieteni cu ei, spuneau femeile. Dar fetița știa că nu este așa. Când Galia a ajuns în instituția care nu era cunoscută, a decis că nu se va teme de nimeni. Este puternică și va face totul. Bună! A intrat ea în camera unde mai erau câteva fete. O, bună! Dar ce ai tu acolo? Imediat i-a smuls una dintre fete de la gât medalionul. Dă-l înapoi, repede! A alergat Galia după ea. Prinde-mă dacă poți! O tachina ea, fluturând cu acel medalion. Galia alerga după ea cât o țineau picioarele. A ajuns-o din urmă, dar s-a întâmplat ca fata să se oprească, iar Galia s-a ciocnit de ea și a căzut și a spart nasul. Ce faci? S-a ridicat fata. Să nu mai iei ce nu-ți aparține, i-a spus Galia. Du-te dracului, i-a răspuns aceasta. Amândouă s-au întors în cameră. Fata și-a ocupat patul și în primele 6 luni ce nu i-au mai făcut? Și-au turnat apă în pat ca să râdă de ea, că s-a scăpat în pantaloni. Și-au pus pioneze pe scaune și-au aruncat cioburi în pantofi. Dar fata nu s-a plâns nimănui. A suportat totul pentru că nu voia ca despre ea să se creadă că este cumva altfel. 5 ani s-au scurs foarte greu. Și iată, Galia a terminat școala și a intrat la școala profesională de croitorie care era în același oraș. Conform legii, copiii din orfelinate trebuie să primească locuințe, dar autoritățile locale au spus că deocamdată nu sunt apartamente libere, așa că Galiei i s-a repartizat o cameră în cămin. Era mulțumită și cu asta. Ei bine, Galinca, cum e cu școala? Uneori întâlnea asistenții sociali pe stradă. Totul bine, era mereu același răspuns. Desigur, când Galia era mică, nu la asta visa. Dar acum nu avea nimic, așa că lua ceea ce îi oferea viața. După terminarea școlii profesionale, a fost repartizată la fabrica locală de confecții. Mulțumesc, a luat ea repartizarea și s-a îndreptat acolo. Fata nici nu se gândea să se angajeze undeva în altă parte. Poate avea anumite preferințe, dar poate pur și simplu nu voia nimic. Ei bine, povestește, de unde ai venit tu la noi? O întrebau femeile care lucrau acolo de mulți ani.
Am terminat școala profesională de croitorie locală. Am fost repartizată să lucrez aici, spunea Galia naiv. Bine, sper să ne înțelegem, a spus cea care stătea alături la masă. Și din acel moment, Galia nu a făcut altceva decât să coasă la mașină, dar nu a lucrat acolo prea mult timp, pentru că, în curând, atelierul de croitorie a fost desființat. Nu mai era nevoie de el și toate muncitoarele au fost disponibilizate. Și ce să fac acum? Spunea Galia în bucătăria căminului. Ce să faci, ce să faci? Să cauți de lucru, o sfătuia vecina. Cândva și ea a fost în această situație. Dar unde să găsesc eu acest loc de muncă? Se lamenta Galina. Nu am nicio educație, în afară de cea de croitorie, și nu știu să fac nimic. Gata, nu mai geme aici. Du-te la această adresă. Acolo aveau nevoie de o femeie de serviciu, i-a spus femeia. Galia a fost mulțumită și cu asta a luat adresa, a ieșit pe stradă și s-a dus acolo unde a fost trimisă. Vă spun de la început, salariul nu este mare, a întâmpinat-o acolo o femeie. I-a arătat magazia unde se aflau toate instrumentele și hainele de lucru. Nu am nevoie de mult, doar să am pentru pâine și pentru plata locuinței, spunea Galia modest. Ei bine, pentru asta sigur ajunge. Important e să lucrezi bine, a binecuvântat-o femeia. Și deja din ziua următoare, Galia s-a apucat de treabă. Mătura curtea, strângea diverse hârtii, tăia iarba pe alocuri, arbuștii, dar cel mai important pentru locatarii acestei case era altceva. Galia comunica foarte bine cu toți. Saluta pe fiecare, le ura o dimineață sau o seară bună și odată, când se pregătea să meargă acasă, a observat că ceva nu este în regulă lângă intrare. A închis repede camera ei și s-a îndreptat acolo unde se întâmpla ceva. În spatele băncii, fie doi câini, fie două pisici, se mișca ceva. Galia nu înțelegea ce, dar când s-a apropiat, s-a dovedit că acolo un om stătea în 4 labe. Ce s-a întâmplat cu dumneavoastră? S-a aplecat ea deasupra bărbatului. Of, Galia, nu știu, brusc mi s-a făcut rău. Am vrut să mă așez pe bancă, dar nu am putut, îi spunea el, dar își ținea capul în jos. Acum, Galia a alergat în intrare ca să cheme ambulanța. A făcut totul repede, mașina a venit și pe Alexei Ivanovici l-au dus atunci la spital, dar nu pentru mult timp. După câteva zile s-a întors. Galina, bună ziua! A ieșit el din intrare, a văzut-o cum mătura curtea și s-a apropiat. Alexei Ivanovici, sunteți bine? S-a bucurat ea când l-a văzut. Da, sunt bine, dar tu? Se uita la hainele ei, la mătură. Ce mi s-ar putea întâmpla? Iată, respir aer curat. Mătur curtea. A ridicat ea din umeri. Galia, știi ce? Vreau să-ți propun un loc de muncă, a spus Alexei Ivanovici. Care? Nu a înțeles ea. Soția mea a murit de mult. A rămas o fiică, dar este adultă, locuiește în altă parte. Nu vrei să lucrezi la mine în casă, să mă ajuți prin gospodărie? Nu voi fi zgârcit cu salariul, îi propunea el. Ce spuneți? Sigur că vă voi ajuta, chiar și gratuit. Era de acord Galia cu el. Nu am nevoie de gratuit. Demisionez de aici și vei lucra doar la mine, i-a spus el. Bine, sunt de acord, a fost repede de acord ea. Galia nu era leneșă. Îndeplinea toate sarcinile care erau necesare. Făcea curățenie prin casă, spăla vasele, ștergea praful, chiar și acele statuete vechi care stăteau în bibliotecă de mulți ani, le-a scos pe toate, le-a spălat și le-a șters. Of, Galia, ce bravo ești! Nu se mai sătura de cât de curat și proaspăt era acum la el acasă Alexei Ivanovici. Acum, toate astea le povestea el lui Ghenadie Petrovici, pledând astfel pentru Galia. Deci nu am înțeles. Dacă a lucrat la dumneavoastră, ce s-a întâmplat? L-a întrebat el. Ce? Fiica mea s-a despărțit de soțul ei. S-au certat și-a strâns lucrurile și s-a mutat la mine. Păi, bineînțeles, văzând în casă o femeie tânără, nu foarte bine îmbrăcată, cât timp eu nu eram acasă, a dat-o afară.
Iar când am venit eu, Galia nu mai era. Iar a doua zi dimineață am văzut că iarăși este în curtea noastră. Cere să lucreze ca femeie de serviciu, dar acest post vacant nu mai era. De asta am venit la dumneavoastră ca să o luați la noi ca femeie de serviciu. În mare parte eu sunt de vină. Ar fi lucrat acum la noi în curte și ar fi lucrat. Dar nu, m-a împins dracul să demisioneze, se lamenta Alexei Ivanovici. Ce sarcină mi-ai dat, Alexei? A pronunțat el numele cu voce tare. Ei, ce? Îți este greu? Nu o iei ca contabil, nu ca adjunct, ci ca o simplă femeie de serviciu. Ei bine, ia-o deocamdată, în perioada de probă. Dacă nu se descurcă, îi spunem despre asta și gata. Este bună și amabilă, continua să insiste tovarășul. Bine, m-ai convins. Adu-o pe Galia ta aici, a spus directorul. Mulțumesc mult, om bun, a mulțumit și, până nu s-a răzgândit, Alexei Ivanovici a ieșit din cabinetul lui și a alergat spre casă ca să o întâlnească pe Galia în curte. Însuși Ghenadie Petrovici avea propria lui poveste. Probabil de aceea acum a fost cuprins de milă față de această fată despre care vorbea bunul său prieten. Cândva, micul Ghena a mers la școală. Avea pe el o uniformă veche, cu genunchii și coatele tocite, dar atunci băiatul nu înțelegea asta. Genca, ferească Dumnezeu să faci vreo prostie la școală. Acasă vei sta în colț toată seara, îl amenința cu degetul mama severă. Nu voi face nicio prostie. Voi învăța numai de 9 și 10 și atunci voi crește mare, voi fi directorul fabricii, îi spunea el atunci. Of, ce să mai zic de tine, flutura mama mâna spre el. Dar Ghena, chiar din prima zi de școală, a început să învețe. Voia să aibă numai note de 10. Băiatul chiar credea că, dacă va învăța bine, atunci în viață totul îi va reuși. Dar când era deja în clasa a 5-a și înțelegea ceva, a înțeles multe. Mamă, dar de ce suntem săraci? O întreba el acasă. Păi ce, suntem săraci? Suntem o familie obișnuită, medie, îi spunea femeia. Medie? Port această uniformă al 3-lea an, arăta el spre pantaloni, care se vedea că mai întâi au fost tiviții, apoi au fost deschiși. De ce să cheltuim bani pe uniformă dacă putem cumpăra una și să o purtăm? Tu nu mergi la plimbare, nicăieri, doar la școală, îi explica mama. De fapt, ei chiar aveau puține lucruri. Părinții economiseau la tot. De aceea, uneori, își puteau permite să-l ducă undeva pe fiu sau să-i cumpere ceva. Când băiatul era în clasa a 9-a, a înțeles că trebuie să facă singur ceva. A început să schimbe diferite lucruri cu colegii de clasă, cu niște cunoscuți. Au început să apară bani, dar nu atât de mulți, ci doar ca să-și cumpere ceva mic. Genca, vino aici! Această zi nu o va uita niciodată. Pe tatăl lui l-au trimis într-o deplasare și de acolo i-a adus Adidas. Băiatul se uita la acești pantofi și nu-i venea să creadă. Tată, de unde i-ai luat? Mai exact, de unde ai avut bani pentru ei? Îl întreba el. Mi-am vândut schiurile, îi răspundea tatăl. De fapt, apoi băiatul a aflat că tatăl și-a vândut colecția de cărți vechi ca să obțină bani și să-i cumpere Adidas. După școală, Ghena a învățat la școala tehnică. Acolo a avut foarte mulți prieteni, iar apoi și amintiri. Deși băiatul nu avea o situație financiară bună, avea carismă și creier. La admitere s-a mutat în cămin, știa multe, putea face diferite lucruri, le povestea băieților, fetelor. Odată, când erau în anul întâi de sărbătorile de iarnă, băieții mergeau în piața școlii tehnice lângă Brad. Acolo, Ghena a văzut o fată. I-a intrat atât de mult în suflet, încât a decis că sigur se va împrieteni cu ea. Băieți, știți cine este asta? Când au început zilele de studiu, Genca a văzut-o la cantină. Ce spui? Ea este deja în anul 4, râdeau ei de el. Și ce? Ce importanță are cine în ce an este? Nu înțelegea el. Păi, ea este mai mare decât tine cu câțiva ani, îi spuneau ei. Nu-mi pasă.
Nu înțelegea el asta. Dacă mi-a plăcut. Bine, ea este Marinca, fiica unui șmecher local, i-a răspuns unul dintre colegii de curs lui Ghenadie. Ce fel de șmecher? Nu a înțeles atunci băiatul. Știi cea mai mare clădire din acest oraș? L-a întrebat atunci. Da, este acea fabrică? A întrebat el după ce s-a gândit puțin. Exact, acea fabrică. Păi, este a ei, spunea băiatul. Ce-mi spui? Dar de ce învață aici, la școala tehnică, și nu la vreun institut din Moscova? Era uimit Ghena. Nimeni nu știe asta. Fie părinții au decis să o pedepsească, fie ea a decis să-i pedepsească pe părinți, îi răspundeau prietenii. După asta, Genca a decis că va face tot posibilul și imposibilul ca să o obțină pe această Marina. Deja în ziua următoare a mers la școala tehnică și a luat cu el un pachet de gumă de mestecat care îi rămăsese încă de mult timp, dar îl păstrase pentru vremuri mai bune. Marina, bună! S-a apropiat el de ea pe hol în timpul pauzei. Ea s-a întors, s-a uitat la el și a mers mai departe. De ce pleci? Hai să ne cunoaștem, mergea el după ea. Tu știi cum mă cheamă, iar cum te cheamă pe tine nu mă interesează deloc, i-a spus ea atunci. Mă cheamă Ghena, i-a strigat el în spate. Adio, Ghena, a mers ea mai departe. Se vedea că fata este răsfățată, nu are nevoie de nimic și de nimeni. Dar Genca nu era dintre cei care cedează din prima clipă. Astăzi a renunțat la ea. A venit în cămin și toată seara a scris ceva în caietul lui. Ce scrii tu acolo? Nu-l înțelegeau prietenii care locuiau cu el. Nu veți înțelege, le spunea el. De fapt, Ghenadie scria poezii. Cândva îi ieșea bine în copilărie și acum a decis să-și amintească talentul. Când în cameră toată lumea dormea deja, el avea totul pregătit. Băiatul a sigilat foaia într-un plic, l-a semnat Marinei de la Ghena. Și când a fost a doua zi la școala tehnică, a alergat din nou la ea. Marina, bună! A salutat-o din nou. Ea doar și-a strâmbat buzele și s-a întors. În acel moment, el i-a strecurat pe furiș în geantă acest plic. Fata, când a ajuns acasă, a văzut că în geantă are o hârtie. A scos-o, a văzut ce scrie pe ea, de la cine este mesajul, a zâmbit. La început a vrut să o rupă și să o arunce, dar apoi totuși a decis să o citească. Și când termina de citit poezia, avea lacrimi în ochi. Ghena scria despre dragostea neîmpărtășită, despre cum a văzut-o prima dată și s-a îndrăgostit imediat, că ea este atât de inaccesibilă, dar el se va face bucăți și ea va deveni soția lui. A doua zi, la școala tehnică, era o sărbătoare, iar după ea, dansuri. Genca și-a călcat costumul, a venit, tot frumos, dar Marina nu era acolo. A fost foarte supărat din cauza asta. A mai așteptat puțin, poate vine. Dar, când ea tot nu a apărut, a renunțat la tot și s-a dus înapoi în cămin. Nu a apucat să iasă din clădire că a auzit numele lui. Ghena! S-a întors el. În spatele tufelor stătea Marina. Ce faci aici? De ce nu intri? Acolo sunt toți băieții la dansuri, a întrebat-o el. Vino aici, l-a chemat ea. El s-a apropiat, s-a uitat în ochii ei frumoși. Ce voi ai? Îi tremurau genunchii. Se bâlbâia, nu știa cum să se adune. Ascultă, acolo sunt atâtea fete, prietenele mele. Nu vreau să mă afișez cu tine în fața lor. Hai să ne plimbăm pur și simplu, l-a chemat ea. Genca era foarte supărat că Marina nu vrea să se afișeze cu el în public, dar nu putea rata șansa de a merge undeva cu ea. Au intrat într-o curte, s-au așezat acolo la o masă, băiatul încă tremura. De ce tremuri așa? L-a întrebat ea. Nu știu, te văd pe tine și încep să tremur. Ți-am scris totul în poezie. După aceste cuvinte, cumva i-a fost mai ușor. Îmi plac, desigur, curtezările tale, dar înțelegi că ești minor? Îi spunea ea. Și ce schimbă asta? O femeie poate fi mai tânără decât un bărbat, dar un bărbat ce? Nu poate fi mai tânăr, nu? Și diferența de vârstă dintre noi nu este mare.
A început el să-i dea diferite exemple. Bine, sunt de acord să mă plimb cu tine, să te cunosc puțin. Dar dacă ceva nu va fi pe placul meu, atunci ne despărțim imediat? Ce se întâmpla cu omul, nimeni nu putea înțelege. În interiorul lui Genca, inima bătea atât de tare, încât probabil auzea jumătate de cămin. De ce ești atât de bucuros?" îl întrebau prietenii lui. Pur și simplu," le răspundea el, deși îi venea să spună că el a mers astăzi cu acea Marina, care i-a plăcut atât de mult. Din acea zi, băiatul și fata au început să se întâlnească în fiecare seară și pe furiș mergeau într-o curte, stăteau pe bănci. De câteva ori chiar au mers la cinema și odată la dansuri, dar nimeni din anturajul lor nu știa despre asta. Când Marina și-a terminat studiile și avea balul de absolvire, ei nu au mers acolo, ci s-au dus la ea în vizită. Cine este acesta?" a întrebat de la ușă tatăl. Probabil tocmai venise de la muncă sau altceva, avea pe el un costum strict. Mamă, tată, faceți cunoștință. Acesta este Ghenadie, iubitul meu, le-a spus atunci Marina. Ce? Se uitau ei la băiat care, în primul rând, era mai tânăr, în al doilea rând, stătea în niște pantaloni șifonați și o cămașă nu se știe de care. Ce nu vă place, tată? Tu ai fost mereu așa? Ai devenit imediat proprietarul firmei? Se indigna fiica. Bine, împrieteniți-vă! Nu au mai stat la discuții mama și tatăl, pentru că știau că pe fiică nu o poți convinge. Dar ea și-a terminat deja studiile, iar el mai avea mult timp de învățat. În acest timp, multe se puteau schimba. Cu fiecare lună și an, relația dintre Ghena și Marina devenea tot mai puternică. Și când tânărul și-a terminat studiile, Marina l-a sfătuit să se angajeze la tatăl ei în firmă. Ce spui? El nu mă va lua niciodată, îi spunea Ghenadie. Ascultă, eu știu mai bine. Ești isteț, deștept, descurcăreț, vei reuși. Încearcă pur și simplu. Încercarea moarte nu are, îl convingea ea. Fata însăși, până atunci, nu lucra nicăieri. Bună ziua! A venit atunci tânărul la tatăl fetei sale. Și ce ai venit tu aici? Se uita acesta la el cu superioritate. Vreau să mă angajez la dumneavoastră. Ghena nu a spus că l-a trimis Marina sau l-a sfătuit sau altceva. Ha, ha, ha! Și tu crezi că te voi lua? Ca cine? Ca adjunct? Ce vrei să devii? Doar tu ești chipurile, viitorul soț al fiicei mele. Vorbea el cu el foarte grosolan. De ce? Luați-mă ca simplu specialist. Sunt gata să merg pe cea mai joasă funcție pe care o aveți și să demonstrez că nu sunt atât de rău. Dacă m-am născut într-o familie săracă, asta nu înseamnă că nu am capacități și nu voi putea face ceva, raționa Ghena cu voce tare. Bine, a spus atunci bărbatul. Înțelegea că dacă acum îl va refuza pe băiat, atunci fiica s-ar putea supăra pe el. De aceea a dispus ca să-l ia ca tehnician. Băiatul nu era împotrivă, voia să lucreze și putea face asta. Nu s-a rușinat niciodată de nimic. Ghena s-a apucat de lucru și deja după câteva luni, tatăl Marinei a văzut că tânărul este isteț, aduce niște idei noi, vrea și știe să lucreze. Atunci l-a promovat ca specialist în departamentul de vânzări. Acolo băiatul a lucrat câțiva ani și vânzările au ajuns la un nou nivel. Asta nu putea să nu bucure. Ghenadie, intrați la mine în cabinet, l-a chemat directorul. Da, Vladimir Alexandrovici, vă ascult, a venit el la el. Nu știu ce curtezan ești pentru fiica mea, dar cum lucrezi, văd. Te numesc șeful departamentului de vânzări. Sper că totul va fi bine. În acel moment, Ghena a înțeles că a intrat în încrederea celui care spera să-i fie socru. Seara a venit la ei în vizită. Până atunci, ei locuiau deja de mulți ani cu Marina, dar părinții încă erau împotrivă. Vladimir Alexandrovici, Galina Ivanovna, vreau să cer mâna fiicei dumneavoastră, a spus el și a îngenunchiat în fața fetei. Atunci ea a început să plângă și s-a uitat la mama. Ce te uiți la mine? Ia singură decizia. Atunci Marina și-a mutat privirea spre tată,
iar el doar i-a arătat degetul mare în sus, aprobând astfel uniunea lor. În sfârșit, ei puteau să se căsătorească. Până atunci, Ghena câștiga deja suficient ca să întrețină o familie. Tatăl a repartizat un apartament de la firmă. Părea că totul este bine. Nunta au făcut-o mare, luxoasă. A auzit și a știut tot orașul.